videoclipe de pe acest canal să fac mai multe. Astăzi m-am gândit să fac top 5 aplicații de filmat pe telefon. Deci să încep. Prima și cea mai bună aplicație este Mobizel. Găsești pe magazin Play. Este foarte bună, fără... Aceasta este. Trebuie să te conectezi la computer, calculator, ca să poată merge. Bun, a doua aplicație este Show. Cu aceasta filmez eu. Este foarte bună, numai că aplicația Show e cu root. Show. Cu aplicația Show poți să faci live screen. Poți filma. Este foarte bună. Bun, aceasta este. A patra aplicație este Smart Pixel. Este foarte bună. Cu asta am filmat și eu mai de mult. Eu acum filmez cu Show. Este foarte bun. Merge fără lag. Smart Pixel. Merge foarte bine pe telefon. Nu are niciun pic de lag. Este foarte bună. Am avut-o și eu de ani dezinstalat-o. Nu avem spațiu. Bun, a cincea aplicație este Screen Video Recorder Demo. Este foarte bună și asta. Screen Video Recorder Demo. Uite, aceasta este. Este foarte bună, merge fără niciun pic de lag. Merge perfect. Chiar merită instalată. Bun, fraților, cam atât cu acest episod. Top 5 aplicații de filmat pe telefon. Ne vedem data viitoare. La